Bună, sunt Daniele Volpetti și sunt din Italia. Am învățat limba română la Pontificio Istituto Orientale de la Vatican. Ador limba română, iar cel mai bun prieten al meu este român. Acum vreau să vă citesc o poezie foarte frumoasă, scrisă de Grigori Vieru și dedicată tuturor mamelor din lume. Mi-e dor de tine, mamă. Sub stele trece apa, cu lacrima de osamă. Mi-e dor de a ta privire, mi-e dor de tine, mamă. Măicuța mea, grădină, cu flori, cu nuci și mere, a ochilor lumină, văzduhul gurii mele. Măicuțo, tu vecie, nemuritoare carte, de dor și omenie, și cântec fără moarte. Vânt culpav pom cuprinde, și frunze o destramă. Mi-e dor de a tale brațe, mi-e dor de tine, mamă. Tot cascăleul iernii, cu vifore în coamă, mi-e dor de vorba-ți caldă, mi-e dor de tine, mamă. O stea mi atinge fața, ori poate a ta naframă, și un talp bătrân aproape, mi-e dor de tine, mamă.